întregi copii de aramă. De departe vezi arvind și auzi mândra răsâie a lui Dumnezeu. Acolo, lângă izvoară, iarba, flori albastre tremur ude în văstuhul tămâiet. Pare că și trunchii veșnici poartă sufoi de scoarcă. Ce suspină printre ramuri cu agrasul vezi izvoare zdomicate peste pietre licorine. Ele trec cu harnici mâine și suspină în flori polarnică când coboară în ropot dulce pe tăpșanul paralatic. Ele sar în bulgări fluizi peste pruntul din răsoace, în cuibar rotit de ape, peste care luna sace. Mii de fluturi mici, albaștri, mii de roiuri de albine, curg în râuri scârbitoare, peste flori de miere pline. Împlu aerul fărapec de mireasma și lacoare, a popoarelor de muște sărbători mulmântoare. Lângă lacul care-n tremur somnoros și lin se bate, vezi o masă mare întinsă cu făclin. Căci din patru părți a lumii, împărați și împărătese, au venit ca să serveze nunta gingașei mirese. Veți frumoși cu păr de aur, smei cu solții de oțel, cititori cenizorii și șăgarul cu peper. Crai, socul mare, se bat în șilț și cu spată, el pe care îi poartă mitră și cu bară la pieptănat. Țapăr, trept, cu schitul în mână, șele în peinele buf. Și cu crengel apăr pacii de muscuțe și zăduf. Acum iată că din codru și Călin mire. Care ține la mână, mâna, gingașii și mirese. Îi foșnea, uscat pe frunze, poala lungă albei rochii, fața roșie. Venea la loc, îi spuneți ochii. La pământ mai ajunge al păr de aur moale care cade peste brațe, peste umele goale. Astfel vine mlădioasă, trupul ei frumos îl poartă, flori albastre are în părul și o stea în frunte. Flori albastre, socrul roagă în capul mesei să poftească, să se pună numul mare, mântul soare și pe lume, mâncarul, și să așează toți la masă, cum li-s ani, cum li rangul, lin vioarele răsună, iar coza ține